O statistică simplă ne arată că mai multe aplicări pentru un job înseamnă mai multe șanse. Însă uite la ce trebuie să fii atent atunci când faci asta. Poate ești în etapa în care vrei să faci o schimbare. Te-ai decis, gata, caut un nou job. Așa că începi căutările și dai peste primele anunțuri și începi să aplici. Însă ce omitem de cele mai multe ori este să ne gândim la care joburi ni se potrivesc cu adevărat. Dacă ești customer support și aplici doar pentru joburi în domeniul de achiziții publice, e posibil să nu fii contactat niciodată, oricât de multe aplicări ai avea. De ce? Pentru că de obicei se cere o experiență pe post similar de 3 ani, 5 ani. Iar dacă nu avem această experiență, nu vom fi contactați, chiar dacă am fi aplicat la peste 50 de astfel de joburi. Așadar, citește anunțul cu atenție, gândește-te intenționat la ce job crezi tu că ți s-ar potrivi. O filtrare atentă a anunțurilor face ca procesul de găsire a unui job să fie mult mai rapid și eficient.